în un episod, în un episod așa, mă grăbesc. Astăzi o să ne jucăm Brawl Stars, noastră aplicație nouă, care văd că nu va stea, unde ar trebui să stea, pe telefonul ea. Ce face? Da. Sorry. Dar, așa. Sper să vă placă contul meu. Mai mult, mai am făcut o chestie, mai am făcut totodată și la mer, am ținut și pe dar o să dăm un match și după aia cam gata. Ca să vă arăt cam bază, o să dăm un match cu bază atâta. După asta închidem, pentru că o să fie un episod mult prea mic, așa că o să dăm în mijlocul acesta o să-l dăm, dar o să încercăm să îl facem pic mai mare ca să ne ascundem foarte mult, știți? Ca să putem să fie, ca să ne facem un pic mai mare, dacă tot știu că acum am prea mă ascund, dar toți. Mă bag. Și da, l-am pe bază, l-am pe pe sus și l-am și pot pe el, mamă, ăla are skin-ul. O să am și un curând skin-ul, pentru că sănătatea are 53, 54, dacă m-aș uita, ar fi super. Bro. Primul ăsta că l-am avut ieri. Oh, ce bine. Câte power! E vreau eu. Gata. Bine, dar mi-a luat mai puțin, dar nu prea conta cât timp de, pentru că oricum ăsta e barely și îl omor din 2 hituri, adică... Bun. Am făcut și 1 minut pe acest episod. Da. Hai să facem... Nu, vreau să facem... Deci văd că baza e super bun. Mai dăm un match și atâta, deci doar un match. Să punem aplicația sus, mă. Că... Deci ia de acolo în mijlocul ecranului aproape. E aproape în mijlocul ecranului. Și dacă nu știați că joc Brawl Stars, sigur ar trebui să știți, pentru că... Nu mă mai simplu, chiar acum a început să-mi placă să mai și Brawl Pass-urile și... Da. Uite, dacă vreți să mai facem episoade cu Brawl Stars, dați acolo mai like, subscribe, share și clopoțel. Altfel, mai vedeți voi pe canalul meu Brawl Stars. Mă lase Brawl Stars, ok? Și nu știu dacă mai vă place Brawl Stars, dar sper să vă placă. Și speram că o să-l știu mult pe ăla și de ce nici că n-am că am de fapt. Eu am cea mai bună din lume. Merge super. Da. Hai că vă zic, este... Netul meu se numește bla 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 bla, dar se vine tip, da. Aoleu! Ați văzut că mi s-a blocat acolo, nu știu ce. Nu fac timp, doar mi încarc ultimata! Hai să mă încarc, asta e ultimata, am vrut să-mi zic viața. Sorry, dacă am zis ultimata, mamă, ce e aici? Hai să îl așteptăm, pentru că... Hai să nu mai l-așteptăm, pentru că o să murim dacă nu. De ce am făcut chestia asta? Nu cred că trebuie să fac chestia aia. O să mai dăm decât un match după asta. Poate să-l câștigăm, dar sper că o să-l câștigăm. Pentru că dacă nu mă lase Brawl Stars, glumesc. Și sper să mă aud. Și videoclipul ăsta nu știu cum se numească. O să numească Brawl Stars bla bla bla, nu știu cum se numească. Cred că șterg pe celălalt și la speță și gata. Dacă mai am vizionări la ăla, nu știu, dar... Aoleu. Nu să văd ce vizionări am la ăla. Pa. Ador să nu Brawl Stars, gata. Au. Facem legend! Facem quest-uri! Sper să-mi dea și mie ceva din ce o să-mi pice, da. Dacă ce o să-mi dea. Dacă nu dea ceva, nu mai înțeleg nici ceva, să spun, dar în fine. Așa că, hai acum să dăm acest match, pentru că ăsta este și ultimul, dacă știți cum v-am spus. Așa, deci acesta este ultimul. Și haideți, oh my god! De ce să mă moare calul ăla de bănuți?
Carul cred că vrea să fugă pentru că m-a văzut pe mine, ca în bază. Și dacă nu știi, bagi în Brawl de apropiere și cu ultimată mai bună decât Amber. Dar, sincer, eu am murit de multe ori pe Amber cu ultimata asta. Dar de multe ori am și dat pe lângă cu ea. Și de multe ori când mă vedeam cu Carl am pierdut, pentru că aia asta e Amber. Mai am decât acest meș, cred, dar nu. Să cred că pierd. Și pe harta asta îmi fițișora asta, dar hai să dăm ăsta să fie ultimul meci și gata. Deci, da. Hai cu un meci care să vedeți un pic, dar am zis o să vedeți un pic episodul, dar nu o să vedeți chiar așa de puțin cum... Oade, eu măcar n-am văzut că ne-a băgat pe... Da. În fine. Sperăm că acum am să și câștigăm, că dacă ăsta nu prea... Știe pe timpul ăsta? Da, în fine, nu cred că ați înțeles ce am să spun, dar Edgar e mort, genul e mort. Nu știu ce și-a luat gen pe harta asta, ca un nebun. Ce mai bun pe harta asta, pentru că nu foarte mult pe nici foarte puțin, ar fi ăsta. Deci voi cum ultima apăsăm, nu știu, Brock și cred că așa, dar nu știu, acum nu vă după mine că nu sunt cel mai bun la... Așa, deci... Să mă ascund pe aici. Ce eu să fac? Nu, stai că era să mă duc pe astea. Și dacă știți voi ce sunt alea popituri, o să, dacă nu facem un episod cu popiturile, dați acolo mai like, ca să văd dacă vă place. Să ținem acum la episodul acesta 10 sau 11 sau 15 like-uri sau cât mai multe like-uri ca să facem episodul cu popiturile dacă vreți să le vedeți și voi, că sigur aveți voi un popit sau ceva din Fidget Toys, pentru că sigur știți voi de Fidget Toys, pentru că sunt cele mai moderne chestii, cele mai... Da. Dacă nu știți de ele, uite că vă zic, căutați pe net. F-I-D-G-T Toys. T-O-Y-S. Dacă o să vă zic direct așa pe litere. Da. Edgar vieții. Aoleu. Ăla, așa, bravo. Am să zic că ăla trebuie să mai dea un hit și asta a făcut, n-ai ce să zic eu. Hai, mă. Ăla e dacă te uite la ultima ta când era, deci dacă eram, dar e mai cu ultima ta când eram aproape de la, deci câștigam. Da, cum să câștigăm, pentru că, ia uitați, easy, sunt copile. This is so easy because this is so easy because I don't know why, da, I don't know. Ok. N-am făcut trofeele care le avem, așa că o să ies un pic și o să mai joc unul la duo și atunci, bun, o să meciul ăsta la duo, că după aia mai facem episoade altcineva, vedem, mâine, pe mine, am descoperit aplicația asta și acum cred că fac episoade mai mereu. Și asta a făcut quick, dacă nu știați, am stat, dacă nu mai jucat de mult și da, n-am făcut, o să zic mai mult, deci vă promit că o să încerc să fac mai multe episoade, dar când am și timp, când am timp în fiecare zi, în fiecare secundă, o să văd, o să încerc să postez cât mai zilnic pot, ok? Să vedem, să sperăm că o să pot. Mă uit la alți youtuberi care fac live-uri 7 ore, 10 ore cu Brawl Stars. Eu pot, dacă pot o oră jumate, maxim 2, nu știu, 2 de-abia mai pot. Eu dau câteva meciuri pe zi și atâta. Nu, aia gratis de pe shop, în fiecare zi câte este gratis și să văd quest-urile și atâta. Și să iau hărțile, da. Dar în rest nu dau așa de multe meciuri, ca și cum aș fi nebunit, fac live-uri, că ia uite mă, eu sunt, ia uite, eu am toți brawleri aici, da. Și mă dau mare cu brawlerii mei. Ce brawleri am. Măcar am prea mulți brawleri, am decât 38 sau 37, ia să vedem imediat. Cred că am 38, ce mai trebuie decât 10 brawleri. Adorație joculeț, ador. Dar o să mai dăm pentru voi, știu că o place un meci. 2.
Bravo, mă, așa e deștept, te vedem. Poate să venim și brawlerii. Iată să vedem. Ma! Vreți să mici episodul ăsta. Mă mir că am filmat atâta, că eu am că o să filmez eu 5 minute, ce? Wow! Cucio! Dacă o să ne jucăm o dată cu un băieț al meu, Sebi, o să faceți cunoștință cu el, pentru că acum nu se pot să-l sun, pentru că pe aia nu se mai auzim. O să încerc o dată, dar dacă nu o să mă aud, care am obidență cu ea pe alte aplicații să vorbesc cu prietenii. Pentru că pe asta să mă aud, pentru că dacă nu mă las de Brawl Stars sau, nu știu, glumesc eu. Știți cum zic că mă las de Brawl Stars, glumesc, dar ca să știți și voi. Wow, fui mă, Amberule! Da, pentru acest episod, pe care am nevat super tare, măcar am făcut un pic mai multe trofee decât înainte, ca în tot episodul să ne like, subscribe, share și clopoțel. Pa, pa!